Deci titlul predicii ar fi: de ce vin dracii la biserică? E ciudat, nu? De obicei te aștepți să fie o predică despre Dumnezeu, nu despre draci. Credeți că e o întrebare pertinentă? Credeți că întrebarea asta are rostul să o punem sau să alocăm un timp de discuție pe problema aceasta? Sau chiar credeți că dracii vin la biserică? Cum ziceți? Or fi printre noi câteodată? Și dacă vin la biserică, ce caută aici? Control. Vor să dețină controlul. Controlul a ce? Ca și Dumnezeu, de altfel, probabil că intenționează să influențeze omul. Ca și Dumnezeu intenționează să influențeze pe om. Dumnezeu nu folosește metode de forță, nu-l forțează pe om. Satana, în schimb, el are metode de a-l forța, de a-l păcăli, de a-l... Sunt unele metode de felul acesta. Aș vrea să vă citesc un pasaj biblic și poate încă un text din Vechiul Testament care să aducă un pic mai multă lumină în privința acestei întrebări. Să vedem, chiar se întâmplă lucrul ăsta? Ia, să auzim o idee. Vreau numai să adaug ceva. Deci s-a spus de control și de influențare. Așa. Cred că de asemenea vor să fie aware de ce se întâmplă. Adică Conștienți. cineva care e afară din problemă și nu știe ce se întâmplă, nu știe cum și când să intervină. Sau, probabil că... Să fie la curent cu evenimentele, să fie la zi, să fie prezenți, eventual să noteze, nu? E o idee interesantă. Dacă mai sunt și alte idei, care sunt motivele pentru care credeți că diavolul ar fi interesat să vină la biserică? Să se pocăiască. Da. Să vezi un drac pocăit. Ar fi interesant. Da? Ce să facă la crâșmă? Asta e altă întrebare. Nu? Ăia de acolo... Odată că pentru cei care sunt deja aprinși de anumite vicii, probleme și așa mai departe, se pierd stimul. În schimb, pentru cei care au o traiectorie spre Dumnezeu, spre ideal, cu ăia ar avea mai mult de furcă. Mai consistent. Are de furcă cu cei credincioși. Mulțumim de idee. Vedeți, în istorie s-au ridicat unii bărbați credincioși despre care se spunea că iadul tremura în fața lor, pentru că ei erau așa de puternici în credință și în relația cu Dumnezeu, în predicile lor, încât smulgeau victime, să zicem așa, din tabăra celui rău, salvându-le pentru Dumnezeu. Ok, vreau să vă citesc din Marcu, capitolul 1, de la versetul 21. Câteva versete înainte. S-au dus la Capernaum și în ziua sabatului Iisus a intrat îndată în sinagogă și a început să învețe pe norod. Ne aflăm în primul capitol din Marcu, ne aflăm la începutul oarecum al lucrării Domnului Hristos. Și este ce fel de zi? E o zi de sabat. Locul unde este? În sinagogă. Oamenii erau uimiți de învățătura lui, căci îi învăța ca unul care are putere, nu cum îi învățau cărturarii. În sinagoga lor era un om care avea un duh necurat. El a început să strige: ce avem noi a face cu tine, Iisuse din Nazaret? Ai venit să ne pierzi? Te știu cine ești. Ești Sfântul lui Dumnezeu. Iisus l-a certat și i-a zis: taci și ieși afară din omul acesta.
și duhul necurat a ieșit din el, scuturându-l cu putere și scoțând un strigăt mare. Toți au rămas înmărmuriți, așa că se întrebau unii pe alții, ce este aceasta? O învățătură nouă. El poruncește ca un stăpân chiar și duhurilor necurate și ele îl ascultă. Și îndată i s-a dus vestea în toate împrejurimile Galilei. Deci locul este în sinagogă. Și aici este un om posedat, un om cu un duh necurat care a început să strige. Este momentul în care Domnul Hristos vorbește despre misiunea sa, iar misiunea sa care era? Să elibereze pe oameni de sub ghearele sau cei care erau robi ai păcatului, de sub ghearele lui Satan. În experiența aceasta, Hristos a fost adus din nou față în față cu dușmanul pe care l-a biruit în pustia ispitei. Evenimentul are loc în sinagogă. Spuneam, o să vă aduc și încă un verset din Vechiul Testament. Acesta se găsește în Iov la capitolul 1 cu versetul 6. Știți ce se spune acolo despre Satana? Că fiii lui Dumnezeu au venit într-o zi de s-au înfățișat înaintea Domnului. Și a venit și Satana, știți cum spune mai departe? În mijlocul lor. În mijlocul lor. Aceste două citate sau două pasaje mă pune să mă gândesc că uneori cel rău nu este în locul acela cu smoală și întunecat și cu foc sau la crâșmă, ci este în mijlocul sfinților, în mijlocul lor, în sinagogă, în biserică, în sălile noastre de închinare. Dacă aș spune membrilor bisericilor noastre că diavolul e între ei, sau dacă le-aș spune unui grup de pastori că diavolul e între ei, cam cum s-ar simți și ce mi-ar spune, cum m-ar trata pe mine spunând lucrul acesta. Este prea de tot să faci afirmații de genul acesta. Unii cred că diavolului îi e frică de ușa bisericii și spun, el nu intră acolo, când vede biserica și mai ales sigla noastră, nu, e un loc, acolo e Dumnezeu, nu, el nu intră acolo, e frică. Da? Experiența mi-a dovedit că în multe ocazii, întâlniri, tot felul de întâlniri, chiar și de comitet, noi obișnuim să cerem prezența lui Dumnezeu între noi, dar vă mărturisesc, am avut întâlniri de comitet la care cred că Dumnezeu s-a retras. Dar El nu s-a retras, celălalt era acolo. Am simțit spiritul Lui. Întrebarea mea în dimineața aceasta este: de ce un om posedat de demoni ar fi interesat să meargă la biserică? Sau în sinagogă? De ce ar vrea diavolul să meargă la biserică? Unul dintre motivele, 3 motive aș vrea să vă ofer. Primul dintre ele, dracii merg la biserică pentru că ei întotdeauna au fost religioși. Am putea să aflăm, să concepem mult mai multe decât 3 motive, că am putea să stăm la masa schiței și să înșghebăm mult mai multe motive pentru care ei vin la biserică. Vă ofer doar 3 astăzi. Deci ei au fost întotdeauna religioși. Diavolul este chiar foarte ortodox. Cineva spunea la un moment dat că diavolul este un mai bun teolog decât oricare dintre noi și totuși rămâne diavol. Cunoaște Scriptura? O cunoaște. O cunoaște foarte bine. Iacov 2 cu 18 și 19 spune că dacă va zice cineva, tu ai credință și eu am faptele, arată-mi credința ta fără fapte și eu îți voi arăta credința mea din faptele mele. Tu crezi că Dumnezeu este unul și bine faci, dar și dracii cred și se înfioară, spune textul. Ei cred și tremură. Vedeți, ei au o atitudine
în fața lui Dumnezeu, cel puțin la un moment dat au o frică. Și chiar și acest demon despre care am citit are o temere, o frică, tremură. Din păcate însă sunt oameni credincioși, care se numesc credincioși, care nu au nici măcar credința unui drac. Nici măcar nu au temerea aceasta. Și vine dracul acesta și spune așa, în versetul 24, ce avem noi a face cu tine? Interesant, contextul prezintă că ar fi un singur demon acolo și totuși el folosește pluralul. Imediat se schimbă, din nou folosește singularul, din nou vorbește ca și cum ar fi unul. De ce spune noi? Ce avem noi a face cu tine? Ar putea să existe două explicații. Una vorbește în numele tuturor demonilor care la momentul acela sunt la lucru și posedează alte ființe umane. Ce avem noi, în general, demonii cu tine, ce avem de împărțit. Sau poate să nu fie vorba de mai mulți demoni, ci el spune eu, demonul și gazda mea. Noi. Acum suntem deja noi. Ce avem noi cu tine? Ce este interesant este că demonul acesta și ei în general cunosc destinul pe care îl au. Se pare că cunoștea focul cel veșnic care a fost pregătit diavolului și îngerilor lui și presimțea că Hristos este aproape să execute judecata divină asupra lor. Însă în Matei capitolul 8 cu 29 și în Luca 8 cu 28 ei îl numesc pe Iisus Fiul lui Dumnezeu. Este ciudat. Preoții, cărturarii îl răstignesc pe Domnul Hristos pentru că El s-a auto-intitulat Fiul lui Dumnezeu și nu cred că El ar fi fost Fiul lui Dumnezeu. Ucenicilor le trebuie 3 ani și jumătate ca să înțeleagă că Iisus este Fiul lui Dumnezeu și dracii ei recunosc din prima lucrul ăsta. Ei știu fără îndoială că Iisus este Fiul lui Dumnezeu. O altă problemă de credință a dracilor este monoteismul. Ei cred într-un singur Dumnezeu. Ei știu că nu există mai mulți Dumnezei. Problema este că diavolul nu se închină lui Dumnezeu. El vine la biserică, dar nu pentru închinare. Mai degrabă pentru închinare falsă. De asemenea, lui îi place să vadă grupe de frați și surori care se adună să discută despre alți închinători. Lui place să vadă că noi care venim cu scopul să ne închinăm lui Dumnezeu, practic nu ne închinăm lui Dumnezeu, ci ne discutăm unii pe alții și intrăm în bârfe de felul acesta. Lui îi place când suntem preocupați de alte lucruri decât de închinare, ca de exemplu, cine mi-a rănit sentimentele săptămâna trecută. Da? Ar putea să fie o problemă în discuție, în locul marelui scop pentru care venim aici, închinarea. Iisus l-a certat și a zis, taci și ieși afară din omul acela. Mustrarea pe care Domnul Hristos o realizează aici poate să aibă mai multe motive. Dar unul dintre motive, cu siguranță, că este acela că Iisus este recunoscut ca fiind Mesia într-o perioadă foarte timpurie. Mulțumesc. Iisus n-avea nevoie atunci să-i se facă propagandă în felul acesta, că El ar fi Fiul lui Dumnezeu. El trebuia să descopere ca fiind Fiul lui Dumnezeu prin ceea ce predica și prin ceea ce făcea, nu prin această metodă. Și Iisus caută să evite să fie considerat un Mesia din punct de vedere politic, așa cum așteptau să aibă evreii la data aceea. Toți au rămas înmărmuriți, spune versetul 27, așa că se întrebau unii pe alții, ce este aceasta? El poruncește ca un stăpân chiar și duhurilor necurate
El era stăpân, Iisus era stăpân. Nu poți să poruncești cuiva decât dacă ești superior acelei persoane. Iar Iisus era superior îngerilor căzuți. Iisus nu numai că a predicat cu autoritate, El a și acționat cu autoritate. La vremea aceea, exorciștii iudei foloseau formule magice și tot felul de farmece sau procedee superstițioase în strădania lor de a scoate afară duhurile rele. Iisus rostea un singur cuvânt și demonii plecau de îndată. De ce le plac dracilor la biserică? Pentru că aici reușesc să ne acapereze pe unii dintre noi. Ei triumfă când noi nu ne punem încrederea în Dumnezeu și când nu avem inimile în închinare față de Dumnezeu. Diavolul este în opoziție cu creștinismul, dar nu este în opoziție cu bisericismul. El știe cine este Iisus, ei cred în întruparea Domnului Hristos și că El a fost om deplin și Dumnezeu deplin. Ei au identificat umanitatea Domnului Hristos atunci când L-au numit Iisus din Nazaret. Ce avem noi de a face cu tine? Și de asemenea i-au identificat divinitatea Lui numindu-L Sfântul lui Dumnezeu. Știm cine ești. Te recunoaștem din alte sfere. Ești Sfântul lui Dumnezeu. Numărul 2, al doilea motiv pentru care dracii vin la biserică este pentru a-și căuta prada. Aduceți-vă aminte de Petru. Iisus i-a zis lui Petru în Luca 22: Simone, Simone, Satana v-a cerut să vă cearnă ca grâul. Iar mai târziu Petru a înțeles lucrarea aceasta a demonilor care se luptă, s-au luptat pentru ei și se luptă pentru biserică. Fiți treji, spune Petru mai târziu, în 1 Petru 5:8, fiți treji și vegheați, pentru că potrivnicul vostru, diavolul, ce face? Dă târcoale ca un leu care răgnește și caută pe cine să înghită. Dacă credeți că diavolul nu dă târcoale bisericii, vă înșelați. Dacă credeți că diavolul nu vine înăuntru în sala aceasta și nu se așează pe locurile de aici, de lângă dumneavoastră, vă înșelați. Satana uneori controlează nu numai locurile din sală, controlează chiar și amvoanele noastre. De ce spun lucrul acesta? Pe baza Scripturii. A doua Corinteni, capitolul 11, spune că oamenii aceștia sunt niște apostoli mincinoși, niște lucrători înșelători care se prefac în apostoli ai lui Hristos. Și nu este de mirare, căci chiar Satana se preface într-un înger de lumină. Nu este mare lucru, dar dacă și slujitorii lui se prefac în slujitori ai neprihănirii, sfârșitul lor va fi după faptele lor. Și al treilea motiv pentru care cred eu că dracii vin la biserică este pentru a căuta închinarea. Nu ca ei să se închine, ci să primească închinarea. Aduceți-vă aminte că Satana se înfățișează Domnului Hristos în momentul ispitirii și cere închinarea. Lupta noastră, frații mei, nu este cum să ne plătim bilurile sau cum să rămânem sănătoși. Lupta noastră se dă pe un tărâm spiritual. Lupta noastră se dă împotriva unor stăpâniri pe care nu le vedem. Cum spune Pavel în Efeseni, capitolul 6, căci noi n-avem de luptat împotriva cărnii și sângelui, ci împotriva căpetenilor, împotriva domniilor, împotriva stăpânitorilor întunericului acestui veac, împotriva duhurilor răutății care sunt în locurile cerești. Așa că dacă dintr-o dată în mijlocul unei întâlniri, în mijlocul unei predici, îți vine un gând rău, acolo în bancă unde stai, știți cine este? Știți cine este autorul? Știi cine e pe scaun lângă tine atunci când accepți gândul acela rău în mintea ta? Unii nu doar că se așează pe scaun lângă el la biserică, ci îl duc de acasă. Îl duc de mânuță. Hai cu mine la biserică. Și îl duc de acasă. Lăsați-l afară, frații mei.
și nu negociați cu ei. Știți care este atitudinea Statelor Unite față de teroriști? Câte negocieri cunoașteți între America și teroriști? Se spune că Statele Unite nu negociază cu teroriștii. Pur și simplu. Ei nu negociază. Cred că aceeași poziție ar trebui să avem și noi față de forțele întunericului. Nu negociem cu ei. Cu diavolul nu se negociază. Dacă am mers chiar la sfat în ceruri, nu veni aici, printre noi. Dacă am mers printre sfinți și am fost în mijlocul lor, nu fi și aici. Dar, frații mei, dacă diavolul urăște ceva, știți ce urăște el? Dacă el urăște ceva, știți ce urăște? Ajutați-mă. Ce urăște? Adevărul, legătura cu Dumnezeu. El urăște Evanghelia. Ce anume? Dragostea între frați. Și dacă vreți să mergem mai profund, urăște crucea și urăște Evanghelia, urăște ceea ce Domnul Iisus Hristos a realizat față de omul căzut și prins aici în ghearele acestei forțe. El nu poate să suporte familii fericite. El nu poate să suporte păcătoși mântuiți. El nu poate să suporte biserici unite și nu poate să suporte să vadă oameni care s-au întors spre Dumnezeu. În această dimineață Dumnezeu vrea ca voi și cu mine, împreună cu toții, să fim biruitori prin sângele lui Iisus Hristos. Este un mare adevăr că demonii lucrează și ei în interesul câștigării sufletelor noastre. Dar Dumnezeu are un plan care l-a surprins pe cel rău așa de mult încât nu mai are nicio ieșire. Am citit o întâmplare despre un îngrijitor la o grădină zoologică care la un moment dat a intrat în cușca unei feline și n-avea la el nicio altă armă de apărare decât o mătură. El trebuia să facă curat pe acolo și tigrul acela pur și simplu stătea tolănit într-un colț în cușca lui. Și la un moment dat, dorind să facă curățenie, a luat mătura, l-a împins, ia du-te mai încolo, s-a dat mai încolo, după ce a ajuns în colțul celălalt, dă-te la loc. Și cineva dintre vizitatori a văzut toată scena asta și a vorbit cu el: domnule, trebuie să fiți foarte curajos să intrați cu o mătură la tigru în cușcă. Și mai mult decât atât, probabil că și tigru e hrănit bine sau ce e cu el, că nu v-a atacat și ați avut curaj să intrați să faceți lucrul ăsta, gestul ăsta. La care îngrijitorul spune: domnule, nu sunt nici curajos, nici tigrul ăsta nu e foarte bine hrănit, dar e bătrân și nu mai are dinți. Deci, nu mai are dinți, e bătrân. Deși putem să spunem despre Satan că, într-un anume sens, este bătrân și dibaci, putem să spunem despre el că are experiență și perseverență, dintr-un alt punct de vedere putem să spunem despre el că a îmbătrânit și nu mai are dinți. A îmbătrânit și nu mai are puterea aceea. Deși, cum să zic, puterea o are, dar i-a fost limitată prin jertfa Domnului Iisus Hristos. El este terminat la momentul acesta. Închei cu o istorioare tare interesantă. Două prietene, Kay și Esther, prietene foarte apropiate,
au iubit foarte mult un sport mai nou pe piață, taekwondo. Ați auzit de sportul ăsta? E un fel de, o formă de arte marțiale. Ele n-au avut ocazia niciodată să lupte una împotriva cealaltă, fiind la categorii și de clase diferite. Erau cele mai bune prietene. La un moment dat, cam în jurul Olimpiadei, Jocurilor Olimpice din 2000, clasele lor au fost combinate, categoriile lor au fost combinate și au ajuns până la vârf. La un moment dat au fost nevoite să lupte una împotriva cealaltă într-o preselecție pentru Jocurile Olimpice. În timpul acestor preselecții, acestor lupte, Kay își dislocă un genunchi. Și pentru ea lucrul a fost clar. Eu am pierdut competiția aceasta și nu voi ajunge să joc la Jocurile Olimpice. Deși genunchiul se putea vindeca în timp până la data în care era programat jocul. Totuși am mai avut încă un meci de jucat cu prietena ei cea mai bună. În momentul în care jocul a început, Esther, prietena ei, decide să se retragă înainte de finalul meciului. Nu-i spune nimic, pur și simplu se retrage și atunci când antrenorul declară cine este cea calificată pentru Jocurile Olimpice, o declară pe cea accidentată, pe Kim și pe Kay, și ea este oficial declarată jucătoarea care va fi promovată la Jocurile Olimpice. În momentul în care prietena ei îi spune că s-a retras pentru ea, asta devine furioasă și îi spune: nu trebuia să faci lucrul ăsta. E visul tău, a fost și visul tău să ajungi acolo, a fost și visul meu. La care Esther îi spune: știi ceva, să nu te gândești că eu mi-am aruncat visul la gunoi. Pur și simplu mi-am pus visul meu în tine. Iar apoi, mai târziu, la o emisiune televizată, Esther declară, zice ceva foarte interesant, sunt mai multe căi decât doar una singură de a deveni campion. Mi-a plăcut tare mult gestul acestei femei și bineînțeles că la data respectivă toți cei care erau de față la gestul acela s-au ridicat în picioare și au aplaudat gestul ei, un gest de iubire și de prietenie în care ea renunță la posibilitatea ei de a fi campion și o lasă pe prietena ei să devină campion. Ceea ce vreau să spun cu asta este că și noi avem un prieten mai mare. Noi am fost accidentați în alergarea noastră pe pământul acesta prin căderea în păcat și trăirea vieții de zi cu zi în lupta aceasta cu cel rău și cu forțele demonice. Dar avem pe cineva care ne oferă șansa de a deveni campioni prin faptul că a luptat lupta credinței, lupta noastră, și a plătit prețul salvării noastre din păcat și l-a biruit pe cel rău. Este Domnul Iisus Hristos care spune: există mai multe căi de a deveni campion. Iar dacă doriți să biruim în lupta aceasta spirituală în care suntem implicați, putem să biruim prin gestul minunat pe care l-a făcut prietenul nostru cel mai bun, Iisus Hristos. Este asigurată biruința și câștigul cupei, dacă vreți,
este asigurată poziția de campion doar dacă știm de partea cui să ne așezăm în această luptă spirituală. Ceea ce vreau să vă transmit este că avem o luptă de dus, iar lupta pe care o ducem nu este împotriva unor popoare sau unor oameni răi sau cu problemele de zi cu zi, ci lupta pe care o avem de dus este între două forțe care nu se văd. Și întrebarea mea este, pe cine slujești tu cu adevărat? Întrebarea este, cui îi oferi viața ta în întregime? Viața ta care înseamnă fiecare aspect din viața de zi cu zi, din cursul săptămânii, nu doar sâmbătă aici. E clar că atât Dumnezeu cât și Lucifer ne dorește pentru el, dar Dumnezeu a făcut un plan minunat ca să ne scape din lumea aceasta prin jertfa Domnului Hristos. Și vă invit să iubiți atât de mult jertfa Lui și să înțelegeți că există putere în Evanghelie și în jertfa Domnului Hristos chiar de a birui forțele acestea. Vă invit să nu dăm curs diavolului, vă invit să nu dăm prilej diavolului, vă invit să nu lăsăm să-i pătrundă în viețile noastre, în familiile noastre sau în biserica noastră. Vă invit să lăsăm pe Dumnezeu să ne ia în stăpânire și să conducă familiile noastre, viețile noastre personale și viața de biserică. Și într-o zi să avem bucuria de a vedea lupta aceasta spirituală încheiată, văzându-L pe Cel care ne-a salvat și pe prietenul nostru prin care suntem biruitori față în față, Domnul Iisus Hristos. Vă doresc multă putere spirituală în lupta credinței din partea lui Dumnezeu și conștientizarea faptului că trăim pe acest pământ printre multe alte forțe care nu le vedem într-o luptă invizibilă, dar o luptă reală. Fiți biruitori prin Iisus Hristos în viața de zi cu zi și într-o zi în slavă în împărăția Lui. Amin.